Salutare, meu nume este Razer Player sau Razy și bine v-am găsit aici cu Player la primul episod de pe acest canal care o să fie de Shakes and Fidgets. Nu uitați să dați un like, share sau subscribe pe pagina asta de YouTube care o să fie în descriere. Sau like, share sau subscribe pe pagina mea de Facebook care tot o să fie în descriere. Orice. Dați orice, dați-mi și mie niște iubire. Și haideți să intrăm în pâine cu acest episod de Shakes and Fidgets, primul joc mic pe care l-am luat de pe Steam, care e gratis, deci duceți-vă și jucați-l, vi recomand. Am făcut puțin level, cât să mă plictesc. Haideți să vedem ce setări are acest joc. Ești curios? Player. Da, sunt foarte curios. Ok, Player e curios, deci haideți să intrăm în joc. Prima opțiune pe care avem e tavernă. De ce? Prima opțiune pe care avem e taverna, unde puteți să... Un WC, mă. Are un WC. Și acum mai sună telefonul. Ești acasă, mă. Unde poți să ții misiuni de la toți fraierii posibil și imposibil. Și dacă nu-ți închizi telefonul ăla, o să-l arunc pe geam. Avem aici un barman care nu se pricepe deloc la slujba lui, pur și simplu freac la potirul ăla toată ziua. Și avem aici un păcănele. Băgăm haur. Și hai să băgăm un pariu șmechere, că eu câștig. Ok, și acum, haide să jucăm. Ok. Hai da, paharul. Ok, hai să știu, n-am nicio șansă, he, hai să vedem. 3 pahare, șanse mici, haide să jucăm. Hai să te duci un amic, deci să te duci un amic. Bă, deci haide să începem și cu a doua până nu mă enervez. Arena unde poți face PvP, dacă ai căpșuni, doamne, dacă ai ciuperci, și dacă nu te cu telefonul activat. Ok, unde poți face PvP cu Drake the Killer, Break Cyber și Stargazer. Ce nume sunt astea, mă? Sau Guardian, unde poți să stai să păzești un dragon sau să dormi. Un magazin de arme. Cred că cam vorbește de la sine. Puteți zice Dumnezeu am eu aici. Am un lup. Călăresc cu un lup, cât de badass pot să fiu. Așa-i. Ce mănuși aici? Armură 1. Eu am 15 și inteligență 4. Ești acasă. Ok, și te-ai întors? Da, mai un pic că ți-a aruncat telefonul pe geam. Ai că am pierdut un gardian unde dormeai și un magazin de arme unde e clar. Magazinul de magie, care e condus practic de un pitic. Vrei să zici un frezar? Da, uite ce frezare. Uitați ce frezar pe tu. Știe el ce-i WhatsApp. What's up, man? Iau și unul de ăsta. Dacă nu te-ai supăra. Îl furăm, bă. Grajd. Deci îmi place tipul ăsta. Ia-ți dragonul. De fapt nu pot. Dacă aș vrea și banii mi l-aș lua. Dar cât costă? Citește. 14 zile e 10 gold. Eu am 5. Nu, dragonul, bă. Păi da, ăsta-i. Și dragonul ăl mare costă... 25 mushrooms. Eu nu fac atâtia în toată viața mea. Doamne. Un personaj. Da. Nu-ți faci unul nou? Nu. O poștă. Nimeni nu mă iubește. O breaslă. Stai că facem o breaslă nouă acum. Breaslă haiducilor nebunilor. H3. Haip! La naiba, n-am haur. Galeria vedetelor. Unde putem să vedeți toți fraierii care m-au făcut pe mine. O temniță. N-am eu bani de temniță. Bă, mai exact ce faci pe jocul ăsta? Băi, practic apeși pe butoane și sper să primești bani, dar na. Și o fortăreață unde practic, dacă ați jucat Dragon Island se numea, care era jocul ăla de pe Facebook. Dragon City. Dragon City, unde practic Tu mai joci? îți construiești ceva? Nu mai joc, jucam mult. Ok, hai să luăm prima misiune. Bă, dar a apărut un dragon nou, gratis, Silver, că a fost a 4-a aniversare. Îți dă un dragon de tot. De ce? Dar e foarte puternic, are toate elementele. Hai să intrăm în misiuni și... Ok, prima misiune o luăm de la gentlemanul ăsta. Ok, stai că fac eu vocea. Ăsta e șeful femeilor. Stai că fac eu vocea. Până în zona asta, caut un aventurier local pentru niște misiuni binlase. Chebaș, mă! Cum să nu ne băgăm, bă, player? Ne băgăm, bă? Aici. Nu știu, bă, cum vrei tu. Eu zic că să ne băgăm. Aici avem 3 misiuni. Portalul demonilor, acea chestie sau bătrânul necăjit. Care o vrei, player? Băi, cea mai interesantă sună acea chestie. Pentru că da, ok. Tu din nou, ok, o luăm de la capăt, da?
chiar dacă nu le-am mai întâlnit, o luăm de la capăt. Vreau chestia asta. Și dacă nu vreau să ți-o dau? Cum îi spune? Păi nu știu cum îi zice, din tu. Da. Ei bine știi tu, chestia aia. Care? Pregătește-te să mergi în pădurea întunecată. De ce? Acolo vei întâlni o fetiță inocentă. De ce? Fură de la ea orice... Cu ei, grăbește-te. Știi bine că nu pot trăi fără ea, ai înțeles? Bă, să-i pedofil. Bă, dar uite ce câștigi. Bă, un gold și 24 silver, nu? De ce nu? Și Da, mănuși. bă, da, un gol. Și mănuși, na. Da, mă, da, gol, ăla, doar un. Ok, haide să arăt cum merg misiunile. Deci, practic, aștept. Nu pot, pentru că abar n-am să editez, bunul meu prieten. Dacă vă întrebați ce setup am un Acer 530H sau ceva genul. Ok, să descărcați Skyrim și pe torrent. După avem un BenQ de 1016 pe 738 și în ultimul rând am pur și simplu, da, chiar dacă am numele Razer Player, n-am nicio tastatură sau mouse Razer pentru că nu bani. Și pentru că da. Și Mâine pentru o că să motive. ce un mouse. Mâine mi-au mouse nou și jucăm, nu știu, vedem. Și când îmi iau și un laptop nou sau măcar un calculator. O să vedeți Skyrim la el pe canal. Da, de ca și cum o să joc. Deci dacă n-am niciun lag pe Skyrim, eu promit că fac video fix mâine. Când o să fac Smith. Atunci mâine vin la tine să mai ajut. A, bun. Hai, Și da, boss. puteți vedeți prima bătălie care a trecut în 20 de secunde. Poate nici o secundă. Această făptură sângeroasă a fost făcută una cu pământul. Se vede că ai făcut jocul de români. Iar publicul e impresionat de fapta ta eroică, chiar dacă pentru tine e vreau la ureche. Consecințe. Îți consecințe dacă îmi dă chestii? Nu-i practic inversul. Nu, mă, răsplată. Na, deci avem 8 minute de video. Hai, 7 jumate să zic. O să facem episoade de 10 minute până la 15 sau 20. Ce-au frumoasă. Cine știe? De la ora 4 pentru că trebuie să mă întorc de la școală, că și eu trebuie să fac școală, din păcate. Pentru că trebuie să-mi fac un viitor. Ce mă, banii câștigi ușor, mă. Da, Merg la bă. fetițe de pe stradă și le iei bani de mâncare. Bă, sete de aventură, rost. Aveam o sete de aventură. Trebuie să întrebăm barman. Beata azi. Nu mersi, nu beau nimica. Ok, cine-i drăguța asta? La ce te uiți? Să nu-ți spun că după mă pălmuiești. Poate că nu-ți place să lucrezi pentru cineva care arată atât mai bine. Opa! Hai că deja te-ai rupt în fericire. Și mai periculos decât tine. Și mai periculos ca mine nu cred că ești. Am o șaibă atât de șmecheră. Dacă nu arunc o privire la misiunile mele. Tati, unde știi că la misiunile tale vreau să mă uit? Găleată, veche, bomboane, Fructat. tate, crocodil, susnos. Alege, play. Crocodilul. Ok. Sau cum zice un coleg de la școală, crocodilul. Nu așa, așa ne zice. Bă, cum îl cheamă pe la Borcan? Borcan. Da, am un coleg Borca Borcan. Sau Leo Păsulă. Da? Leo Păsulă, deci dacă vede video ăsta, cred că o să mă moare. Dar nu contează. Ok, deci mersi că nu mi-ai Da, lăsat bravo. să citesc ce e ăla. Ok, Deci nu ne trebuie să citim. îmi place cum arată tipul ăsta. Vreau o mustață ca a lui. Vrei să fii un sfac? Nu. Și duc ăștia, mă. Ce? Bă, ăștia duc ciment. Ce? Noi ne cam chinuim acum să citim ce Dumnezeu Da, e scrie. îndoit, dă-l încolo. Ok. Mai 20 de secunde. Păi, cred că un video de genul ăsta se poate termina după ce facem această misiune. Intrați pe pagina mea de Facebook și Ia-mi bratul. trebuia să taci la faza asta, dar nu contează. Nu vine, tot aia ai. O O tai la să lași edită. în descriere. O las în descriere sau Razer Player și nu uitați, stați la fel de super ca și întotdeauna, chiar dacă nu vă cunosc. O bătălie de la level 2. What? Așa repede. Nu uitați să dați un like, un subscribe sau un share pe pagina Facebook. Un like, un Și subscribe pentru sau un ultima comment. oară, vedeți aici un rușinos, timid. Asta cred că e spionul, cred că l-am mai întâlnit. Nu uitați să stați la fel de super cum sunteți fetele, la fel de frumoase, băieții, la fel de puternici ca să nu mă bateți. Opa. N-am făcut nimic, jur.
Ok, n-am făcut nimic jur, haideți că ne vedem în episodul viitor.